Da, știu cum este. Eu am rămas cu 17 kg în plus după naștere, dar și cu un corp care nu mai răspundea ca înainte. Timp de 8 luni de zile, cât timp am alăptat, nu am pus presiune pe mine, pentru că bebe era cel mai important. Dar nici nu mă simțeam bine în pielea mea. Eram obosită, fără energie, metabolismul era lent. Aveam impresia că asta este noua mea normalitate. Dar nu era. După ce am încheiat perioada de alăptare, mi-am acordat atenția care cumva a rămas pe planul 2. Am lucrat cu corpul meu, nu împotriva lui. Și în 4 luni jumate m-am întors la mine. Astăzi, după 7 ani mai târziu, mă mențin cu ușurință. Și asta pentru că am înțeles că schimbarea reală vine din interior, de la metabolism, de la echilibru hormonal și de la felul în care îți hrănești celulele. Nu este vorba doar de slăbit, este vorba despre cum te simți în corpul tău în fiecare zi. Dacă ai trecut prin naștere și ai rămas cu un corp obosit, să știi că poți să revii la tine, dar trebuie să-ți dai voie să te pui pe primul loc din nou. Lasă-mi un mesaj dacă și corpul tău nu mai este la fel. Nu ești singură, dar nici nu trebuie să rămâi așa.